Salutare! Începem un nou vlog. Tocmai am coborât din avion și am pus piciorul pe cel mai vestic pământ al Europei, pentru că următoarele 2 săptămâni o să le petrecem în arhipelagul insulelor Azore din Portugalia. Urmează să luăm mașina de închiriat și să mergem către cazare și probabil o să urmeze un foarte bine meritat somn, pentru că suntem treji, cred că de 18 sau 20 de ore. Dar ne vedem un pic mai târziu. Numai bine! Să vă arătăm și micul bolid închiriat. Un Renault Clio. Pentru 5 persoane am dat pe el 730 de euro pentru 2 săptămâni, cu asigurare full și cu taxă de anulare. Stăm un pic înghesuiți în el, dar e decent, ne descurcăm cu el. Și e frumușică, merge bine. Acum vedem și cu consumul cum o să stea. Și acum Horia tocmai se chinuie să o întoarcă pentru că a intrat pe interzis. Da, o bagă și o întoarce. Bună dimineața! Prima zi aici în São Miguel, în Azore. Ne-am culcat, am dormit, cred că vreo, eu știu, 10-11 ore, eram destul de obosiți. E ora 11 jumate acum aici, ora locală. Sunt cu 3 ore mai în spate față de România. O să o luăm La Paz, prin orașul unde suntem cazați. El se cheamă Furnas și este un orășel la est de capitală, la est de Ponta Delgada, unde am aterizat ieri. Este un oraș destul de vechi. O să vedeți că are arhitectură de tip colonială, arhitectura aceea poloneză, Doamne ferește, portugală, foarte, foarte faină. Și ziceam că astăzi o să luăm La Paz orășelul, Furnas, o să vizităm tot ce este de vizitat pe aici, iar pe după amiază probabil o să mergem să facem baie la niște băi termale, pentru că aici în oraș se găsesc și 2 băi termale. Parcul pe care îl vizităm acum se cheamă Jardim Público da Coura, dacă pronunț bineînțeles corect. Și pe lângă faptul că este de-a dreptul splendid, în aer este și un ușor miros de sulf, dar nu la modul în care să te deranjeze. Se simte mirosul de sulf pentru că vorbim de ceva vulcanic, dar în același timp nu este foarte deranjant. În plus, din câte știu, sunt câteva restaurante aici în Furnas care folosesc aceste căldări, aceste mini-găizărașe, să prepare mâncare. Nu știu exact cum fac, dar știu că se pun în oale mari, iar oalele mari se scufundă și se acoperă, se lasă bineînțeles foarte multe ore și astfel se gătește mâncarea în mod tradițional. Exact ce ziceam cu gătitul. This is corn? Yes. Corn, yes? Porumb fiert. De aici ai mâncat tu porumbul ăla fiert. Ca porumb fiert din geyser. Ba da, din geizăraș. €1,50 porumbul fiert și îl fac aici, îl pun în saci din aceea de rafie și
îl fierb în gheizăraș. Are și un și o aromă aparte. Are E un gust. deosebit. De asta cred că era așa bun. Da, era Ce mă oftic că nu pot să-l mănânc. foarte gustos. Hai să bem o pizza. Hai, Bob, treci la apă. Da, știi că eu beau din... Dar ce ți-ai scos prosopul? Tu bei din orice. Eu beau știu. din bălți, beau din... Tu bei și din asta, dacă e de jos, de aici, nu e o problemă. De la mine ăla. Da. Nu știu de ce l-ai scos, dar... Doamne ajută! E ca la tușnat. Da, nu, e apă minerală. Vrei și tu? Da. Bibi, serios, vino și bea. Este extraordinară. E Hai tu și bea. Mamă, pe mine întrebă cisternă. Dacă nu am murit de la ea din Elveția, de la asta clar nu pățesc nimic. Aia era din fântâna arteziană, mă, nebunule. Aia era de ploaie. Din fântâna arteziană. Dă și mie, mă, nu. Sau las că beau direct din... Ia mă, bea din bidon. Nu. Beau de acolo, că e mai bună de la sursă, direct. Hai să bem un sticlă. Are un ușor miros gust de sulf. Agua da Prata, agua da Miguel Enrique. Ia să vedem, totuși asta e minerală, asta are un gust mai ciudat, totuși. Dar asta chiar e bună. Ca de obicei, noi avem baftă și a început să plouă, dar momentan nu ne deranjează. În primul rând nu plouă foarte tare și în al doilea rând oricum e cald afară. Cât despre aceste caldere, ce pot să zic decât că sunt de-a dreptul superbe. Am mai văzut locații geotermale de genul ăsta în Islanda, erau extraordinar de frumoase, dar și aici este frumos și este special pentru că tot în jurul lor este verde și plin de flori și se creează un peisaj cumva idilic, ciudat. Și în Islanda era extraordinar de frumos, dar aici parcă este și mai frumos din cauza verdeții. Ia să vedem un pic ce au de zis și coechipierii mei. Și ce părere ați avut până acum? Avem în continuare, pentru că încă se simte mirosul de sulf, se și vede, extraordinar de fain, frumos, frumos. Mie mi se pare că e unic aici. Am tot încercat să compar, ba cu o țară, ba cu alta. Nu știu, nu are personal un suflet. Nu știu, mă gândeam la Islanda, mă gândeam la Norvegia, dar Buzău, nu e. vulcanii noroioși. E prima oară când văd chiar așa geyser. Caldere și de-astea. Da. Căldara. Și apă minerale. Și ape minerale, da, corect. Avem și la Tujnad, la gust seamănă. Avem, E Da, mai acolo puternic la n-avem- tușnad, e mai mult fier. acolo e mai sulfur. Noi Dar avem mi se strong. pare Da. totuși că dacă e gustul mai discret, e mai băubil. Poți să bei mai mult, atunci nu poți să bei o cantitate mare. Potabil. Noi am luat Da, și să mai- sticlă la 2 litri. Da, să mă mai suc și eu de... Mă ajuți un pic? Că n-am cum să desfac. Ia uite. Fii atent. A făcut țâc, că e minerală. Un verdict? Da, e bună, nu? Chiar Asta e i-a făcut mișto tare bulbuci la din gust. zona- Are și un pic de bulbuci, exact. Da. Și vreau feedback-ul și din partea ta, ceva mai elaborat, te rog. Cuvinte mari. L-am zis la început, nu mă mai repet că n-are Compoziție rost. chimică, te rog. Este H2O cu CO2 Cu SO4. FE4 cu Ryzen 5.
alt parc, alte 1, 2, 3 sau chiar 4 fântânițe. Apa asta e caldă, are undeva la 30 ceva, 40 de grade. Și asta este și mai fierbinte. Da, cam 40 de grade. Cam așa. În viața mea n-am văzut apă mai caldă ca asta de jos. Și Horia face... Horia se spală pe picioare. Bună ziua! El a plecat în șlapi. Am venit la mâncat lebede. Facem o baie ca acasă, nu, n-am plătit pentru apă caldă, sunt la camping. O să-mi pută fața în fier. Da, păi e fier, e bun la tent, dă-ți pe față. Toată insula este plină de hortesii. Și ce e cel mai interesant este că ele nu sunt indigene, aceste insule, au fost aduse, importate aici și le-a mers atât de bine încât acum s-au întins pe o suprafață foarte mare din insula. Totuși, în același timp, oamenii s-au împăcat cu ideea și am înțeles că nu dăunează ecosistemului, dar insula este de-a dreptul plină de hortesii. Uitați-vă un pic. Nu mergi nici 5 metri și deja găsești ceva interesant de văzut sau de făcut. Și cred că avem o mică piscină geotermală, unde văd că lumea se bagă și face baie. Acolo cred că e mai răcoare. Așa fierbinte e? Da. Nu poți să stai, așa? Cred că poți într-o zi mai rece, dar Câte acum grade crezi că are? 45. 45? Da. De asta oamenii stau acolo dacă uiți. Auzi? Bagă-te aici, Horia. E bună, a? Vă să te să mă băgați. Nu, video? Ok? Aici e mișto pentru că e apa rece care se întâlnește cu apa fierbinte. Și cum e temperatura? Bă, este minunat, deci o senzație și cred că e și benefică. De asta se bagă oamenii cu fier. Ca de obicei, ci că nu plouă. Telefonul și prognoza meteo zice în continuare cu tărie că astăzi nu plouă. În schimb plouă de rupe, ca de obicei. Trebuie să zicem, această bere am găsit-o pe bancă aici. Era cu căpăcel, ține căpăcelul. Deci era cu căpășel. Și bineînțeles că Horia, dacă tot bea orice de oriunde, ia. Vezi că te vede tăpit tu. Asta merge la Adam. Fă gară cu ea. Asta merge la gară și la Adam cu trenul. Da, e bere. E bere și era sigilată. Mulțumim, Portugalia. Mulțumim! Stați, că trebuie să treacă din gură în gură. Acum trebuie să mai luăm niște bere. Nu zici rău. Silvian nu se comentează, nu se miroase, nu se analizează. Da, și lucrai. Unde se conduc astăzi? La magazau. La magazin? Astăzi nu se Dar conduce. la Bazinau, Nici la Bazinau. Apropo. Deci, mai vrea careva? Mergea un pic mai rece. Să vă arăt ceva. Goleau. Hai să Arunca-o. Nu arunca-o, să scăpăm de ea în mod civilizat. O pune la loc exact așa fără. O punem la loc, da, pune dopul. Să Pune Eva. dopul. Ce vreau? Și pune-o, te rog frumos, unde am găsit-o. Acum ascundeți evidența? Da. Stai mă, umplă cu ceva. Și acum hai să mergem. Nu umplem, că nu-i frumos. Hai să mergem. Hai să fugim, nu să mergem.
ajuns la autogara de aici din Furna. S-a mai fost și aseară aici. Dar de data asta ne oprim cu un motiv anume. Pe lângă faptul că peisajul de aici este extraordinar de frumos, trebuie să bem o bere, că tocmai ni s-a deschis apetitul. Hello. Buenos días. Tres cervezas grande, especial. Yes. Card, please. Gracias. 1,30 euro pe aici la autogară. Dar după cum ziceam, peisajul. Cheers. Sănătate, cât a fost 1,30 euro pe sudat? Lasă-mă. Facem cinste. Îmi găsești una pe bancă. Hai, noroc. 5,50 euro au dat pe acele frumoase pălării. Suntem frumoși. Sunt frumoase. Au plecat amândoi ca doi nemernici de acasă, fără pălării și fără șerpi. Am uitat-o. Dar s-au înzestrat acum. 5,50 euro, cum a zis și Silviu. Verinao. Da. Am luat tot furnasul, tot orășelul la picior. Am și mâncat între timp. Am ca idee un hamburger, un cheeseburger undeva la 4-5 euro, cam așa. O porție de cartofi prăjiți între 2 și 4 euro. Și am zis că acum intrăm să facem și o baie la băile termale. Așa că am venit la Parco Terra Nostra și intrăm acum să vedem ce e înăuntru. Cum adică? Uite acolo la notice. Aolea. Tocmai ce ziceam că o să intrăm la Thermal Pool, dar din păcate e închis. Da, și ca de obicei, fix bafta noastră, din două locații termale, piscine, ce-or fi, amândouă sunt închise. Prima avea piscina geotermală în renovare și nu puteai să intri să faci baie, puteai să vizitezi doar grădina botanică, costa 12 euro biletul, dar am zis că nu are rost, pentru că oricum am vizitat parcul de aici din Furna și în al doilea rând am văzut destul de multe grădini botanice. Iar cea de-a doua, de aici din spatele meu, ne-au zis fetele de la recepție că este închisă pentru că ar fi ceva bacterii în apă. Le-am întrebat și dacă ar ști când o să se deschidă piscina și au zis că din păcate nu știu. Cel mai probabil o să revenim cu un telefon zilele următoare sau poate săptămâna viitoare și vedem dacă reușim totuși să venim să intrăm. Până atunci, mai departe, cred că rămâne să ne plimbăm prin Furnas.
Tot ce pot să zic până la ora actuală este că orășelul ăsta, Furnas, e de-a dreptul superb, magnific. Am numai cuvinte de laudă. E curat, este liniște, oamenii sunt cu bun simț, prețurile sunt ok, ai chestii pe care să le poți vedea și gratuite. E ceva aparte, într-adevăr. Și dacă inițial, când am luat cazarea, ne uitam să luăm în capitală, în Ponta Delgada, noi suntem acum undeva pe la vreo 30 ceva de kilometri de capitală. Tot ce pot să zic este că nu regret deloc faptul că nu am luat acolo, pentru că ne dă impresia de un orășel mic de provincie, parcă stăm la țară și nu avem vibe-ul ăla de capitală. E fain, ce să mai, foarte, foarte fain. Bună dimineața! Începem a doua zi aici în Azore. Ne pregătim să umplem buburuza, pentru că astăzi o să plecăm din Furnas. O să mergem undeva la 30 ceva de kilometri spre interiorul insulei, să vedem cascade, să facem un pic de hike, să facem o mică drumeție. Poate reușim în sfârșit la o altă baie termală să intrăm să facem o băiță și de ce nu, poate pe seară încercăm să facem chiar o baie în mare, poate ajungem inclusiv la ocean, de fapt, nu mare. Tot ce pot să zic este că vremea pare mai bună astăzi, adică ieri era norat și a plouat o mare parte din zi, dar spre seară s-a potolit sau cel puțin nu mai ploua. Și astăzi pare că ne ajută și e destul de cald și pare să fie soare. Ca atâta și ne vedem pe drum. Numai bine! Prima noastră oprire pe ziua de astăzi o facem la Salto de Cabrito. Este o cascadă aici în interiorul insulei, destul de aproape de Furnas, la vreo 30 de kilometri, cam așa. Și lângă ea se află o microcentrală cu un mini baraj care produce energie electrică. Noi suntem acum aici în august și bineînțeles este plin sezon în Azore, de aceea sunt destul de mulți turiști aici. Și bineînțeles că dacă tot am venit până aici, nu avem cum să ratăm cascada și să nu ne băgăm în ea. Hai să-i dăm. Nu e foarte rece apa, are vreo 15 grade, cred că. Dar nu e nici caldă.
Oprirea, cea de-a doua oprire de fapt, o facem la niște izvoare termale. Se cheamă Caldeirea Velha. Sperăm să putem intra, deși pare promițător pentru că parcarea e plină de mașini. Din păcate, aceeași chestie și aici la fel nu ai voie să faci baie din cauza că sunt ceva probleme cu bacterii, cu microbi. Așa că mergem mai departe cu planul, ne urcăm înapoi în mașină, mergem, oprim la câteva viewpoint-uri, ne plimbăm, vizităm un pic insula și spre seară ne oprim direct la ocean să facem o băiță, pentru că nu am venit degeaba până aici. Și exact cum ziceam, am ajuns la plajă și arată cam așa. Bine, plaja e acolo de fapt, dar peisajul este superb. Hai să mergem să vedem. Bă, mi-a plăcut super mult, am înotat mult, am văzut pești, m-am răcorit, m-am bronzăluit, mi-a plăcut piscina cu apă din ocean. În spate e răcoare. Mișto tare, cool. De pe mine încă curge apa, că n-am apucat să mă usuc ca lumea. Da, na. Mergem acum, luăm niște carne sau ceva, că am găsit o, cum zice, cărnărie, măcelărie pe acolo, pe la noi, prin sat, prin orășel. Cumpărăm de acolo niște carne și mergem acasă, facem un grătar și cred că asta a fost ziua. Numai bine. Bună dimineața! A treia zi în São Miguel, în Azore, și ghiciți ce? Plouă! Dar nu contează. Ne urcăm în mașină și îi dăm spre lacul Furnas, să vizităm lacul și împrejurimile. Iar pe după-amiază mergem ca de obicei să vizităm una din plajele de aici, din apropierea localității Furnas. Sperăm totuși ca până atunci să se mai însenineze și să iasă și soarele. Peisajul în continuare e frumos, doar că, ca de obicei, plouă. 15 minute mai târziu și vreo, cred că 3 km, 4, cam așa am mers din Furnas și ajungem la lacul Furnas sau Lagoa des Furnas. Pe lângă lac este și un parc amenajat prin pădure, pe dealul din spatele meu de aici de sus, unde poți să mergi, să vizitezi, sunt câteva cascade, sunt
locuri unde poți să faci baie, dacă bineînțeles nu o să avem și aici bafta aia cu microbii, cu bacteriile, și o casă veche abandonată pe care poți să o vizitezi. În gropile astea gătesc mâncarea, se iau capacele respective, se bagă o căldare în acele gropi, după care se pune înapoi capacul și se acoperă, cum se vede aici, cu nisip și se pune un băț ca să știe ce au băgat și când au băgat. Și astfel mâncarea este gătită de către sol. Nu se vede pe cameră, dar dacă te apropii cât de cât și duci mâna către sol, el este cald, pentru că toată area asta, toată bucata asta este o chestie geotermală și emană căldură. De-abia am intrat și arată super parcul, chiar super, super. Și ușor, ușor ne îndreptăm spre ieșirea din parc și am zis să zic și câteva gânduri. Prețul de intrare a costat 3 euro per persoană ca să poți să vii să parchezi mașina la ei în parcare, 3 euro de persoană, nu de mașină, plus încă 10 euro de persoană ca să poți să vii să intri să vizitezi partea asta cu cascade, cu casa, cu viewpoint-ul de la lac și așa mai departe. Pot să înțeleg de ce costă și de ce nu este gratuit, pentru că tot parcul este cât se poate de bine amenajat, cu trepte, cu scări, ai poteci amenajate, hărți, totul este marcat, coșuri de gunoi, băncuțe și așa mai departe. Dar în același timp, pentru un total de 13 euro, mi se pare ușor prea mult. Adică consider că un preț de 6-8 euro ar fi fost mult mai rezonabil. Până la urmă vizitezi o chestie naturală care, într-un fel sau altul, poate ar fi trebuit să fie chiar gratuită și nici de cum să trebuiască să plătești ca să o vezi. Din păcate, vremea ne-a dat destul de mari bătăi de cap. E cald afară, dar
a plouat constant, adică de la început și până la final a plouat într-una. Acum mergem la mașină, suntem destul de uzi și să vedem ce facem mai departe astăzi. Până atunci, numai bine. Insula asta e de-a dreptul fenomenală. Pe lângă faptul că au bere foarte bună, dar mică, vremea este ceva, ca să vă faceți o idee. Acum 5 minute și cred că 4-5 km mai spre interiorul insulei, de fapt se vede și pe filmări, era norat și ploua. Am trecut munții, sau cel puțin am ieșit din caldera vulcanului și am ajuns la Praia di Fuego. Și uitați-vă un pic ce vreme este. Lumea este dezbrăcată, face plajă, apa e turcoaz, nisipul e negru pentru că suntem pe o insulă vulcanică și totul este de-a dreptul splendid. Bate un pic vântul, dar asta nu se pune. Noroc! A patra zi în Azore. Astăzi o să mergem să vizităm partea de sud-vest a insulei. O să vizităm un parc național, dacă nu mă înșel, vreo 2 cascade și, bineînțeles, una din plajele superbe de acolo. Toate astea un pic mai târziu. Got a monster inside of me, you better watch out. If you ignite me, a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me, and he gets cause real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score, never getting bored. Loves the blood and gold, always wanting more. Freedom from the source, they don't really listen until they feel the force of party. And if you start shit, you be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space. Prima oprire o facem la un viewpoint. Se cheamă Whale Watching Viewpoint pentru că aici de multe ori se pot vedea balene în Oceanul Atlantic. Am ajuns și noi și ținem pumnii strânși, degetele încrucișate, cine știe. Poate reușim să vedem și noi 2-3 cozi de balene. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. When there's
Următorul viewpoint la care am oprit este un viewpoint chiar de pe terasa unei mănăstiri de aici dintr-o localitate. Ce-i mișto este că cred că am nimerit fix după un festival, pentru că în toată localitatea este confeti pe jos și oamenii strâng și fac curățenie. A treia oprire o facem la Parcul Natural Ribeira dos Caldeiros. Coco Azul este prima cascadă pe care o vizităm pe ziua de astăzi, în afară de cea din Parcul Național. Din păcate, nu prea curge apa acum. Bună dimineața! A patra zi în Azore, dacă nu mă înșel. Astăzi o să vizităm o insuliță, un islet de fapt, mega faimoasă. Se cheamă Vila Franca și este de fapt un islet creat în jurul unui fost conde vulcan. A fost un vulcan submarin care a erupt, a ieșit la suprafață, s-a creat o mică limbă de pământ, cu timpul s-a erodat o parte din craterul respectiv și apa mării a reușit să intre înăuntru. S-a format o mică lagună. La ora actuală este o rezervație naturală, se ajunge doar cu feriu și are niște reguli destul de stricte și anume sunt permise maxim
400 de persoane per zi în acel vis și maxim 200 de persoane în același timp. Asta pentru a proteja fauna și flora locală. Dar o să le vedem un pic mai târziu. În total vreo 4 ore am stat pe insulă. Am venit la ora 10 cu prima barcă și este aproape 2. După mai sunt 5 minute până la ora 2. Și așteptăm barca să ia să ne ducă înapoi pe continent, să ne ducă înapoi pe insula cea mare. Cam asta cu isletul, foarte fain. 13 euro de persoană prețul biletului. Nu e foarte mult. 10 euro din cei 13 sunt pentru conservarea locului, iar 3 euro probabil e combustibilul pentru barcă și un profit, salariile oamenilor și așa mai departe. Nu e deloc mult și în schimb e foarte greu să faci jos de bilete. Aici am luat biletele cu vreo 2 săptămâni înainte online ca să putem să ajungem. Iar pentru cei care nu-și cumpără și trebuie să stea la coadă, nașpa, nasol, sincer. N-aș fi vrut să trec prin aia, să stau și plec vreo 2 ore la coadă și nici măcar nu știi 100% dacă reușești sau nu să ajungi. Pentru că odată ce s-au vândut cele 400 de bilete pe zi, au tras copertina și aia. Bun, așteptăm să vină barca și vedem ce mai facem astăzi. Neața! Astăzi părăsim Furnasol și mergem către capitală,
către Ponta Delgada, capitala insulelor Azore și capitala insulei São Miguel, cea mai mare insulă de aici din Azore. O să vizităm centru vechi, centru istoric și, ca de obicei, o să luăm orașul un pic la pas. Dar în plus, față de toate astea, undeva pe la 12:30, avem luată inclusiv o excursie opțională de whale watching. Și sperăm, ținem pumnii strânși, să vedem balene, pentru că sunt șanse foarte mari aici în Azore să vedem balene. Dar toate astea un pic mai târziu. Numai bine! You can't stop this show, it's fucking chronic, yo. It's fucking toxic like an alcoholic logic flow. It's catastrophic like a psychotic erotic code. Cause even though I wanna quit her, man, she kinda dope. I gotta go, I never slow down, everybody knows now. We the best to throw down, parties in the SoCal. We getting so loud, party with the whole crowd. Kick the haters all out, taking away all doubt. I've been hella focused, never slow down. Put my shit out in the open, so you know now. Everybody's taking notice, there they go now, yeah, welcome to my show, bitch, this my hometown, I'ma get it right, focus, never slow down, put my shit out in the open, so you know now, everybody's taking notice, there they go now, yeah, welcome to my show, bitch, this my hometown, I'ma get it right. Cam asta în mare și cu turul. Îți explic destul de fain care este istoria ananașilor, în general și istoria ananașilor aici pe insulă. Foarte pe scurt, ei au fost importați din Brazilia, nu sunt o specie nativă. Au fost aduși de familia regală a Portugaliei pentru că într-unul dintre ani au avut o problemă cu harvestul de portocale și au decis să aducă ananași pentru că erau destul de asemănători ca și gust. Undeva la 18 luni, 2 ani jumate, cam așa durează ca un ananas să crească de la plantă până când se face fructul respectiv. Este în continuare considerat unul din fructele rege, cel puțin acum câteva sute de ani era consumat doar de către case regale și baroni și chestii de genul ăsta, pentru că în primul și în primul rând era extraordinar de scump și nu și-l permitea oricine să îl cumpere. Chiar și la ora actuală, fără subvenții de la stat, de exemplu ferme ca acestea nu ar putea să supraviețuiască. Ei fac undeva la 13.000 de ananași pe an și kilogramul se vinde undeva între 10 și 15 euro. Cam asta în mare. Foarte fain, gratuită, toată plimbarea merită, dacă ești în zonă, să vii să o vizitezi. Tocmai am aterizat și în capitală, în Ponta Delgada. La ora actuală suntem în centru, de fapt suntem pe promenada orașului și mai avem, cred că vreo oră și ceva până să luăm barca să plecăm în vânătoarea de balene. Dar până atunci ne bucurăm un pic de promenadă și de peisajul asupra portului. Stereo, I got a fucking plan and you know that I'ma make it. Oh, I'm the fucking man when I'm spitting in the studio. Feeling hella slammed cause I'm sucking down these fluids, yo. I'm about to throw down, I never slow down. From the bottom to the top, I fucking grow now. Chris Bryant in this bitch, I'm fucking pro now. Hitting home runs at every single show now. Let's go. I got a couple. Tocmai am luat și biletele. Nu am luat cu ferry, nu am luat cu barcă mare, am luat cu nu vine acum cum se cheamă bărcile astea mici cu viteză, șalupele astea. Tocmai în ideea în care citisem review-urile pe internet, sunt șanse mai mari să vezi cu astea balene pentru că se mișcă mai repede decât bărcile mari. Într-adevăr, nu sunt la fel de confortabile și probabil sunt șanse să ne și
dăm un pic. Dar nu contează, oricum este mega cald afară și nu cred că ne deranjează un pic de apă de mare. Aia. Pregătim să urcăm pe barca de viteză. Zodiac. Zodiac se numește, da. Suntem nerăbdători să vedem cât de departe ne ducem. Ne-am echipat cu veste, da. Și vrem să vedem cât de departe ajungem și ce o să reușim să vedem. Sperăm că mai mult de o specie, măcar 2 specii. Ziceau că în total 4 specii o specie de balene și 3 specii de delfini sunt rezidenți aici permanenți pe insulă, iar restul până la, nu mai știu, 20 de specii parcă. Zicea că sunt de obicei specii migratoare, deci sunt șanse să vedem și din acelea. Și tocmai ne pierdem de însoțitoarea de grup. Let's go. I got a couple shots in my system of that whiskey. I'm the best in fucking town in this motherfucking city. Everybody knows me now cause I'm staying hella busy. Got the ladies all around thinking that I'm hella filthy cause I'm guilty, yo. You gon' hear me on the radio. I could give a fuck but you can't deny this audio. I'm modest, yo, the opposite of dropping dough. Saving up, I'm stopping, no. I lock in on this domino and push it till they falling over. Focus, never slow down. Put my shit out in the open so you know now. Everybody's taking notice, there they go now, yeah. Welcome to my show, bitch, this my hometown. I'ma get it right. Focus, never slow down. Put my shit out in the open so you know now. Everybody's taking notice, there they go now, yeah. Welcome to my show, bitch, this my hometown. I'ma get it right. Sem medo e sem amor, quero te provar. Conhece a ti mesmo e eu me conheço bem. Sou qualquer lugar, bem às vezes me esqueço e finge que não finge. Ao ignorar eu sei que ela me domina. O primeiro olhar Gata, suntem repatriați, proaspăt întorși pe sol, pe pământ. Pe tărâm. Da, pe tărâm. Ziceam că 60 de euro de persoană, 3 ore și ceva. Tot ce pot să zic e că am meritat cu vârf și îndesat. Și am început așa, am început light, am început cu un pescăruș, după aia flying fish, broască țestoasă, delfin și la final surpriza cea mare, după o lungă așteptare în care recunosc că poate ne-am pierdut puțin speranța, dar până la urmă am văzut un cașalot de aproximativ 15 cașaloată. metri. Era fetiță, da, era o doamnă. Da, de aproximativ 15 metri, care într-adevăr ne-a făcut câteva surprize la care nu ne așteptam nici noi și nici măcar fata care ne însoțea, biolog marin. Ideea este că cașalotul, după ce se hrănește din adâncuri, iese aproximativ 10 minute la suprafață pentru a se odihni. Aș trage sufletul, vorba aceea. Noi am avut parte de aproximativ, nu știu cât să spun, 20 de minute, timp în care
cașalotul nostru, fetița noastră s-a simțit bine și ne-a făcut și niște piruete, niște tumbe și ne-am nu știu, simțit extraordinar să vedem așa ceva prima oară în viață și poate chiar și ultima, cine știe. Da, efectiv o apucase joaca mai pe scurt. Și exact cum zicea și Bianca, de obicei stau cam 10 minute la suprafața noastră, a stat mult mai mult de atâta, s-a și scufundat, a ieșit, a sărit prin apă, a făcut tumbe, s-a rostogolit, în fine, a fost de dreptul super. Nu știu exact ce și cum se vede pe filmări, dar în realitate se vedea mult mai fain de atâta. Acum mergem să mâncăm și noi ceva și cred că ne mai plimbăm un pic pe aici prin Ponta Delgada. Ca să pun punct, clar a meritat, 60 de euro, nu regret deloc, am dat, cred că, bani mai mulți pe excursii mai puțin interesante. Exact, mai puțin interesante decât asta de astăzi. Bun, cam atâta momentan. Până data viitoare, numai bine! I like to go out. I like to party. I like to get wild. I like to party. I like to go out. I like to party. I like to get wild. I like to party. Bună dimineața! Cea de-a 7-a zi aici în Azore ne găsește din nou lângă lacul Furnas, pentru că astăzi o să vizităm celălalt mal pe care se găsește un parc extraordinar de frumos, cu plajă și așa mai departe. Și în plus o să vedeți, cred că poate, cea mai splendidă biserică pe care am văzut-o noi până la ora actuală. Bineînțeles, după amiază urmează și alte lucruri pe care le vizităm și probabil, ca de obicei, mai pe seară și o plajă. Mergem din nou la ocean. Cam atâta momentan și rămânem cu peisajul. I like to go out. I like to party. I like to get wild. I like to party. I like the way you look at me when we up in the club. I like the way you look at me when you showing me love. I like to go out. I like to party. I like to get wild. I like to party. I like the way you look at me when we up in the club. I like the way you look at me when you showing me love. În spate, biserica de care vă povesteam, ea se cheamă Capela de Nossa Senhora da Vitorias și se află pe malurile lacului Furnas. De fapt și de drept, acum mii de ani, aici în spatele meu era de fapt craterul vulcanului. La biserică puteam inclusiv să intrăm să vizităm grădina, parcul, grădina botanică. Am decis totuși să nu facem treaba asta. Costa 4 euro de persoană. Nu zic că n-ar fi fost frumos, dar nu cred că ar fi meritat și oricum, plimbându-ne prin exterior, putem vedea atât lacul, cât și o parte din grădina botanică. De exemplu, aceștia sunt pomi de plută din spatele meu. Următoarea oprire, a doua pe ziua de astăzi, o facem la un viewpoint. Se cheamă
Ermida de Nossa Senora de Paz. De fapt și de drept este, ca de obicei, o biserică sus în vârful dealului. O biserică care are, cred că, cea mai frumoasă priveliște asupra insulei de până acum. Pentru că de aici de sus se vede și isletul. Cea de-a treia oprire pe ziua de astăzi o facem la o fostă hidrocentrală abandonată aici pe insulă, transformată bineînțeles în atracție turistică. Se cheamă Fabrica da Cidade e Casa de Apoio. Ea a fost construită în anul 1904 și a funcționat până în anul 1974. A fost cea de-a doua hidrocentrală construită aici pe insulă și era utilizată pentru a furniza curent electric pentru capitala Ponta Delgada. It's the Vandal remix. Cause you got too much love, too much for me. Ma anywhere me go, me go, oh my eye. Ma if you go don't say no me, tell me, don't say no me, baba. Nini la me too good. Put a smile on my face, a facade you can never face. And if you don't know me well, you won't see how buried I am inside my grave, inside my grave. Cause you see people don't really know. Nu știu cât de bine se aude acum microfonul, pentru că a intrat apă în el de la cascadă, dar în fine. Dar hai să facem o baie în mare, să bem o bere. E foarte încinsă plaja, arde la tălpi, așa că trebuie să ne băgăm un pic. Plus că peisajul este de-a dreptul splendid. Make you no leave me deep, boy. Holy fire.
Bună dimineața! Este ora 8:30 și tocmai ne pregătim să părăsim cazarea, pentru că astăzi o să străbatem toată insula São Miguel. O să vizităm unul dintre cele mai probabil pozabile și instagramabile locuri, și anume Sete Citades. O să vedeți că de fapt este un sat mic, o localitate foarte mică în craterul unui vulcan. Și atunci când vorbim despre insulele Azore, poza acestor cratere unde s-au format lacuri, precum și cu poza isletului Vilafranca, sunt cele care apar de cele mai multe ori pe căutările Google. În plus, o să vizităm tot ce este pe acolo și mai mult decât atâta, o să ne dăm inclusiv cu caiacul pe lacul acela. Până atunci, ca de obicei, rămânem cu drumul. Și tocmai am ajuns la Sete de Cite, bineînțeles dacă pronunț corect. Suntem din nou la Futurismo, pentru că e aceeași firmă, nu le fac reclamă sau ceva, aceeași firmă cu care am luat whale watching-ul din Ponta Delgada. Am decis să luăm și caiacul aici pe lac și acum așteptăm să pregătească fetele și băieții caiacele de aici și să plecăm cu ele. Până atunci, uitați-vă un pic cât de șmecher este peisajul. Ce mă? Am plecat și a 3 la oră și am putea să mergem la Olimpiadă. Ce? Tu ești worker-ul, am uitat, ești viewer-ul. Da, păi tu ești viewer-ul. Viewer-ul, am putea să mergem la Olimpiadă. Worker-ul, da, am putea. Hai, taci, că am băgat ca tine. N-am fost niciun viewer. Cum n-ai fost tu viewer? Am băgat... Ce mă? Se filmează? Băi, am fost viewer worker. Da, uitați-vă la ea și uitați-vă la mine cum gâfâi. Da, ea e frumoasă. Ea e de fapt stema bărcii. Aia e ea. Corect. Cineva trebuie să fie și stema. Eu așa te-am dus pe aici.
ta și cu caiacul, 23 de euro, 2 ore pentru 2 persoane. Eu zic că e un preț bun. Iaița? Ne-am distrat, a fost vreme relativ bună, mi-a plăcut, îmi place cu caiacul, e a doua oară. Da, a fost fain. 2 ore, dacă stau un pic să mă gândesc, mi s-a părut totuși destul de mult. Adică am stat de fapt o oră jumătate, o oră 40, cam așa. Am dat vreo, să zic, 2 ture de lac. Era mișto că te băgai pe suport, te întorceai. No. Chestia e că te rupe la spate. Adică dacă poți să închiriezi în general caiac din ăla cu scăunele, ălea e mai comod decât caiacul normal. Aici n-aveau decât... Opa! Rup gâtul. Aici nu aveau decât caiace normale. Da, a fost fain oricum. Merită pe total. Și lacul și peisajul super. Păcat că... Da, ca de obicei a plouat un pic. Și nu a fost soare, dar nu a fost nici mizerabilă vremea să zici că ne-a nenorocit. Cam atâta. Acum luăm un pic sătucul ăsta la picior. Să vizităm pe aici un pic, să vedem ce e de văzut și de făcut. Și după aia mergem la câteva viewpoint-uri, pentru că știu că lacurile astea se văd extraordinar de frumos de sus. Cam atâta momentan. Yeah. Break it off, I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down, I just wanna be your body now. Your life's too short, I'm from out of town, so we better get to work, yeah, working out. I get blacked out too easy, ever since I was 16. Wait, ever since I was 15. Oh shit, maybe sometime in between. I just wanna create some memories before I die this century. Fuck 9 to 5 to the enemy. Yo, do you believe in destiny? When the sun goes down tonight, there'll be one thing on my mind. Oh, when the sun goes down, Yeah, let's go. when the sun goes down tonight, Yeah, there'll be one thing on my mind. Oh, when the sun goes down, 1, 2, 1, 2, 3, let's go. Yeah. Yeah. La 5 minute de mers cu mașina de localitatea Sete de Citades se află unul dintre cele mai frumoase viewpoint-uri de pe São Miguel. Se cheamă Vista do Rei și ne arată o panoramă extraordinar de frumoasă asupra celor 2 lacuri, precum și unul din fostele hoteluri de 5 stele, hotel care se numea Monte Palace Hotel, iar la ora actuală este, bineînțeles, o ruină, dar o ruină splendidă pe care lumea încă o vizitează. when the sun goes down tonight, there'll be one thing on my mind. Oh, when the sun goes down, 1, 2, 1, 2, 3, let's go. Yeah, oh yeah, she likes a man, not a little boy, gotta have a plan. Yo, he's not unemployed, got a couple grand, and he's
He's always got a way of staying in command, oh yeah. And he likes a babe, trying something new and she's not afraid. Dressing up all cute and she looking great. And she know how I do almost every day. Step one. Cred că aici pe hotel am avut cea mai mișto priveliște de pe toată insula până la ora actuală și am văzut deja câteva viewpoint-uri, dar parcă nimic nu se compară cu priveliștea de aici. Ideea este că hotelul ăla a fost construit undeva la finalul anilor 1980. A fost funcțional doar 18 luni. A fost un hotel de 5 stele și a reușit în cele 18 luni să câștige premiul de cel mai fain și cel mai luxos hotel din Portugalia. Din păcate, în săptămâna în care directorul hotelului a primit premiul, angajații au aflat că hotelul respectiv se va închide. El a funcționat încă de la început pe minus, pentru că, din păcate, la începutul anilor 90, insulele Azore nu erau o destinație turistică foarte populară și chiar și așa, cei care veneau aici pe insulă trebuiau să închirieze mașină pentru a ajunge la hotel din Ponta Delgada. Era ceva de mers, iar drumurile erau proaste, destul de pline de gropi și nu erau, bineînțeles, destul de mulți turiști. La ora actuală, hotelul este de vânzare, iar în anul 2015 el figura la un preț de aproximativ 380.000 de euro. Ce e mișto este că se vede atât caldera de la Sete Citades, cât și Oceanul Atlantic în partea asta. Și este de-a dreptul special din punctul ăsta de vedere. Let's go! When the sun goes down tonight, Yeah! there'll be one thing on my mind. Oh, when the sun goes down. 1, 2, 1, 2, 3, let's go! minute ca să ajungem la viewpoint-ul Boca del Inferno și încă nici n-am ajuns, adică mai avem de mers vreo 20 de metri și știu că am mai zis la viewpoint-ul celălalt, dar cred că ăsta e și mai fain decât ăla de la hotel, pentru că ești și mai sus și vezi și mai mult din crater și din insulă și, bineînțeles, în partea aia și din ocean.
Bună dimineața! Astăzi este sâmbătă și mai avem 3 zile de stat aici în Azore. Ca de obicei, urmează să ne urcăm în mașină. E ora 10 fără 15 minute. Și astăzi o să avem câteva obiective pe listă. Și anume, o să vizităm una sau două plantații de ceai și o să vedeți de ce sunt interesante, cel puțin în contextul Europei, precum și un viewpoint, ca de obicei, un viewpoint super fain, ca multe altele de aici de pe insulă. Și probabil după aceea o să mergem la o altă plajă să vizităm încă o plajă de aici. Cam atâta momentan și numai bine! Așa cum ziceam, prima oprire pe ziua de astăzi o facem la un viewpoint. Santa Iria se cheamă acest viewpoint. O să arăt imediat și priveliștea de aici, care este extraordinar de frumoasă. Și în plus, în anul 1831, aici s-a dat și o bătălie navală destul de mare, undeva în partea aceea. Și ajungem la prima plantație de ceai pe ziua de astăzi, Porto Formoso sau Frumoso. Am avut un scurt film de prezentare. Noi am mai vizitat până acum plantații de ceai, mai ales în Sri Lanka, și nu ne-au zis nimic nou. Pe scurt, prima frunzuliță asta de aici, cea mai mică, se cheamă Silver Tips și din ea se face ceaiul alb, de-aia este și cel mai scump pentru că este foarte mică. După care avem ceaiul verde, făcut din a doua frunzuliță, asta mai mică, și bineînțeles ceaiul negru, care se face din următoarele frunze. Iar mixul este când se pune toată planta și se face mixul. Bineînțeles, ăștia de la Porto Frumoso, de aici de la plantație, au schimbat denumirile, nu se cheamă white, green și black, zice altfel ca și denumiri, nu mai țin minte exact, dar o să pun pe filmare. În rest, foarte frumos, peisajul, clădirile, ca de obicei. Cam atâta. Cea de-a treia oprire pe ziua de astăzi și de fapt ultima până să mergem la plajă, o facem la plantația de ceai Goreana, așa se cheamă. Ce este interesant despre plantația asta de ceai este că este cea mai veche plantație de ceai din Europa. Plantația asta are renumele acela de cea mai veche, dar dacă mă întrebați pe mine, dincolo la Porto Frumoso a fost mult mai fain și mai intim. Nu era atât de multă lume, nu era la fel de aglomerat ca aici și plantația în sine parcă arăta mai bine, era mai frumoasă cumva, mai intimă, mai faină, ce să mai...
से चढ़ गई ओए कुड़ी नशे से चढ़ गई I'm in love with the shape of you पतंग से लड़ गई ओए कुड़ी पतंग से लड़ गई Push and pull like a magnet ऐसे खींचे दिल के पेचे गले ही पड़ गए ओए नशे से चढ़ गई ओए कुड़ी नशे से चढ़ गई पतंग से लड़ गई ओए कुड़ी पतंग से लड़ गई She told him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock the night, I'm gonna rock you, rock the night, somebody's got to rock the I'm in love with your body, with the beats good, something brand new. I'm in love with the shape of you. नशे से चढ़ गए Am zis să pun punct vlogului de aici, din insulele Azore, din São Miguel, cu peisajul ăsta superb în spate, Oceanul Atlantic, și plaja se cheamă Playa das Tainas. Și am zis să fac un rezumat al celor aproape 2 săptămâni, de fapt 12 zile petrecute aici, să zic ce mi-a plăcut, ce nu mi-a plăcut și dacă aș mai reveni în Azore. Și o să încep cu prima zi, ziua în care am ajuns aici. Cazarea și mașina de închiriat le aveam deja luate. Le luasem cam cu 8 luni de zile înainte, asta ca să vă faceți o idee asupra prețurilor. Și am dat pe o casă cu 4 camere, am dat 1650 de euro și pe o mașină de închiriat pentru 12 zile am dat 730 de euro. Dacă prețul e mare sau mic, la casă nu mi se pare mare, vine 660 de euro de cuplu. La mașină, în schimb, mi se pare destul de mult, 700 de euro, dar fiind 5 persoane, am zis, băi, merită că o folosim mult și, într-adevăr, a meritat, că îți dă o mobilitate foarte, foarte bună. Dar mi se pare totuși mult. Adică până și în Islanda am plătit 300 și ceva de euro pentru 9 zile. Aici este dublu și ca mașină. Ok, insula, când am ajuns, ce m-a spart, ce m-a uimit cel mai tare a fost verdeața. Este extraordinară din punct de vedere verdeață. Este verde toată insula, plină de pomi, plină de flori. Foarte, foarte frumoasă din punctul ăsta de vedere. Ca și peisaje, mi-aduce aminte de o combinație, de fapt, între Islanda și ceva mai exotic, ceva mai tropical. Pot să compar cu Sfântul Vicențiu, pentru că și aia, ca și asta, este o insulă vulcanică și se vede lucrul ăsta. Plajele toate sunt cu nisip negru, cu nisip vulcanic, iar fiind tot așa mai stâncoasă, se vede, de-aia ți-aduce un pic aminte de Islanda. Temperatura și vremea am prins extraordinar de fain, dar e mega full sezon aici, adică e jumătatea lui august, mai bine de atât nu se poate. Apa este caldă, undeva pe la 23-24 de grade, iar afară au fost undeva la, aș zice, între 27 și 30 de grade, cam așa. Noi am stat în Furnas, un orășel de vreo 1500 de locuitori, un oraș extraordinar de frumos, micuț, dar în același timp am avut tot ce ne trebuia. Am avut 3-4 magazine, 4-5 restaurante și era destul de bine poziționat, pentru că puteam cu mașina să ajungem în oricare parte a insulei în relativ puțin timp, gen 30-45 maxim o oră. Am vizitat insula de la nord la sud și de la est la vest, am văzut și am făcut cam tot ce era de văzut și de făcut. Am văzut destul de multe plaje. Da, overall e faină, e mișto. Și ce mi-a mai plăcut iarăși foarte mult sunt prețurile aici.
sunt poate cu un 10, 20, hai 25% mai mari decât în România. Acum compar cu Brașovul care este un oraș extraordinar de scump. Nu știu de ce, n-am idee, dar așa este. O bere e undeva între, să zic, de la 90 de cenți, 1 euro la market până la 1 euro și ceva, 1 euro jumate, cam așa la bărulețe, dar sunt beri mici, gen la 250 de mililitri. Un hamburger, un cheeseburger undeva la 4-5 euro, o cafea 1 euro și ceva, un suc la fel, un suc la 0,33, 1 euro și ceva, cam astea sunt prețurile. Benzina chiar mai ieftină decât la noi, 1,5 euro per litru, dieselul un pic mai scump. Oamenii prietenoși, n-am avut treabă cu poliția, am văzut mașini de poliție, dar nu probleme să te oprească sau chestii de genul ăsta. Oamenii te ajută, îți arată, îți explică cât știu, cât se pricep. Ce nu mi-a plăcut? Sunt anumite drumuri la care ajungi destul de, sau nu, locații, nu drumuri, sunt anumite locații la care ajungi destul de greu pentru că sunt foarte înguste și foarte înclinate. E greu să urci, mai ales cu mașina. Noi eram 5 într-o mașină, într-un Renault Clio, săraca a tras. Nu, din punctul ăsta de vedere n-am ce să-i reproșez, dar dacă nu ai prea multă experiență, nu cred că este prea plăcut, pentru că unele chiar sunt înfricoșătoare. Cred că ăsta e cam singurul lucru care nu mi-a plăcut aici pe insulă. În rest, după cum ziceam, peisajele de vis, plajele, ok, plajele sunt faine, sunt drăguțe, nu prea sunt de snorkel, nu prea e așa ce să vezi pești prin apă sau chestii de genul ăsta, dar să faci baie și să stai la plajă sunt cât se poate de faine. Cam asta în mare. Overall, da, fain, merită. Am rămas surprins de cât de puțin am cheltuit aici. Cel puțin efectiv aici, pentru că, repet, cazarea a fost ieftină, dar am luat-o foarte, foarte repede, iar mașina mi s-a părut scumpă, cu toate că am luat-o cu mult timp înainte. Cam asta în mare. Dacă aș mai reveni, da, probabil aș mai reveni, nu pe São Miguel, adică aș încerca altă insulă de aici din Azore. Dacă aș veni neapărat vara, nu neapărat. Cred că și undeva la începutul verii este frumos, mai ales pentru drumeții, nu neapărat și pentru plajă. Da, cam asta în mare. Cam atâta cu vlogul de aici din Azore. O să pun punct și o să închei, bineînțeles, cu câteva filmări ale plajei. Până data viitoare, numai bine, mergem, pa! With the shape of you